Într-o dimineață, locuitorii comunei Pui au găsit în cutiile poștale sau la poartă pliante prin care li se sugera că primarul ar fi implicat într-o presupusă transferare abuzivă a terenurilor din proprietate privată a locuitorilor în cea a primăriei, fără acordul acestora. Nu este pentru prima dată când adversarii politici îl atacă pentru a-l determina să renunțe la candidatura pentru încă un mandat la conducerea primăriei. Dar de data aceasta, rivalii au întrecut măsura, a declarat Victor Stoica pentru Hunedoara 1 TV. Acesta are și documente prin care dovedește minciuna prin care contracandidații săi încearcă să manipuleze votul locuitorilor comunei Pui. Atacul a pornit de la o adeverință semnată de primar în urmă cu 5 ani cu ocazia demarării proiectului Transgaz Brua de dezvoltare pe teritoriul României a Sistemului Național de Transport Gaze Naturale pe coridorul Bulgaria-România-Ungaria-Austria, care traversează și județul Hunedoara. Ori contractul de achiziție publică, având ca obiect lucrări de înregistrare sistematică la nivel de sector cadastral necesare implementării proiectului, a fost încheiat între Oficiul de Cadastru și Publicitate Imobiliară Hunedoara și firma prestatoare SC Belevion Geotopo SRL cu finanțare din fonduri proprii ale Autorității Naționale de Cadastru și Publicitate Imobiliară, se arată într-un răspuns oficial. Ba mai mult, conform legislației în vigoare, transferul proprietății de la persoane fizice în proprietatea primăriei nu se poate realiza printr-o adeverință sau semnătură unilaterală a primarului. O dezinformare, o mare, mare, mare prostie, să zic așa, un lucru murdar. Da. Nu pot să zic altceva. Care nici la cel mai mare dușman al meu nu l-aș face. Cât de mult va? Ce să facem? Trăim în România, probabil că așa le dau șefii lor tonul, să umble cu mizerie. Cred că politica în anul 2024 se mai face cu mizerie și cu dezinformări și defăimări. Asta e problema dânșilor. Bănuiți cine ar fi putut face o astfel de sesizare care s-a dovedit a fi nefondată? Contracandidatul Chimei și echipa lor. De jumătate de an tot scriu și fac. Și fac tot felul de site-uri și tot felul de mizerii și de lucruri. Bă, dar asta mi s-a părut cel mai oribil lucru care puteau să-l facă, fiindcă am mai scris și altele, dar am trecut cu vederea. Cu atât mai mult nu mă deranjează că scriu, mă deranjează că acești oameni care scriu și care sunt în cercul lor, sunt toți care poate într-un anumit moment al vieții lor i-am ajutat și i-am ajutat foarte mult. Și a fost om cu ei. Nu le cer răsplată, nu le cer nimic, le cer decență, dar se pare că așa ce cer prea mult. Ca și în edițiile precedente, se pare că și în campania electorală din acest an, hunedorenii vor avea parte din plin de fake news, atacuri la persoană, conturi false, pomeni electorale sau promisiuni la care nu se dă curs niciodată.